Bună seara, în ce calitate ați venit aici? Alo. Ne lăsați să mâncăm semințele în pace. Mai am câteva. Așa faceți, clipați cameramanii, da? Vă face, să dați multe să pentru ce că suntem la servici, ia uite, unde ești mă tu ăla cu glugă? Uite-l aici, uite-l mă pe ăsta. Ia zi mă, cum îi dai tu? Arcuiești mă tu mă, arcuiești mă, ia zi mă, că ești la servici. Ai loc, ce vrei? Alo, alo. Alo, ia stai. Alo, domnul. Da, domnul. De ce sunteți așa? De ce sunteți așa? Pentru că dă cu coși de semințe, pentru că... Cine va da? Și toți băieții ăștia de aici. Păi ăsta e riscul dumneavoastră. De ce să suportăm să ne scuipe și să dea cu coși de semințe? Că noi suntem la servici. Pentru ce? Vezi că sără ăștia pe voi? Vezi că sără ăștia pe voi? Și o să vii să te rogi de mine după aia. Bine, ai grijă. Ai grijă. Ai grijă să nu te ia pe sus ăștia. Că prea vorbești urât. Mă, prea vorbești urât. Bagă-ți mințile în cap. Ia, ia. Ia luați-mă puțin. Ce e ăla? Da. Auzi? Ai curaj să sufli în fiolă? Unde ești, mă? Unde ești, mă? Ai curaj să sufli în fiolă? Lasă camera. Ai curaj să sufli în fiolă? Adu viola! Bă, bețivule! Bă, bețivule! Ai curaj să sufli în fiolă? Bă, bețivule, mă! Bă, bețivule, mă! Bă, bețivule! Ai curaj? Nu mai filmați!